Aș vrea să te întreb în primul rând de ce ai ales inițierea în țara noastră a proiectului Caii României. Programul Caii României, pe care l-am lansat anul trecut împreună cu Echitana, este un program care se adresează în principal iubitorilor de cai, proaspăt proprietari de cai, ca să spun așa, și încercăm să le dăm câteva idei despre antrenamentul calului într-o nouă tehnică, aceasta a dresajului natural, care înseamnă în principal toate tehnicile de antrenament din punctul de vedere al calului. Încercăm să restricționăm calul cât mai puțin și să utilizăm psihologia lui pentru a-l antrena. În felul ăsta reușim să dăm o nouă șansă cailor crescuți în România, atât cailor normal, de sport, cât și cailor defavorizați, dacă vreți așa. Am salvat împreună cu Fundația Fir Foten și am reeducat, dacă vreți, cai salvați din Letea, cai de la fierbinți, și putem spune că suntem mândri de ce s-a realizat cu ei. Acești cai merg cu mine în demonstrații în toată țara, demonstrații de dresură la liber și așa mai departe. În felul ăsta încercăm să deschidem o nouă cale de a te apropia, sau pentru iubitorii de cai, de a se apropia de aceste nobile animale. Ce ne poți spune, Denis, despre workshopul de mâine? Începe mâine, cât va dura, ce se va întâmpla acolo? Workshopul va dura 3 zile, vineri, sâmbătă și duminică, și invităm pe toți cei care vor să vadă demonstrații de dresură, de tir cu arcul călare, demonstrații de măiestrie cu alte arme călare, cum ar fi cu sabia, cu secera și așa mai departe, demonstrații de sărituri peste obstacole. Eu voi face câteva din aceste demonstrații, inclusiv partea de instrucțional. Înscrierea se poate face ad hoc. Ei pot veni la ferma Brândușa începând cu mâine, după amiază. Workshop-ul începe de la ora 5 pentru a nu fi foarte cald și se desfășoară pe parcursul după amiezii și serii. La fel și sâmbătă și duminică. Așa că dacă doritorii vor fi în jur de ora 5 la pensiunea Fermă Brândușa, care e situată la 7 km de orașul Avrig, e foarte aproape, ei se pot înscrie pe loc, pot fi participanți sau doar privitori, în funcție de ceea ce își doresc. Vă mulțumesc și eu și vă aștept!